Eu sunt Enma The Saver și am început al doilea video cu un nou joc care se numește Pixel Gun. Hai, ai intrat. Și sunt împreună cu Pegasul Infinitului. O să vă las link-ul în descriere. O să jucăm puțin pe Deathmatch. Cel puțin eu. Și sper să vă placă video. Să dați un like, un subscribe și să ajungem la 100 de like-uri. Da, de ce nu Așa ar vrea și el de aici. Dar de ce nu 50 de like-uri? 50 de Haideți like-uri să pentru începem. 50 de like-uri pentru un începător e mai ok. Bun. Acum urcăm sus. Dă-i la chioare. Nu mă ia o grenadă, sper că e bună grenada, mă. Acum urcăm pe sus. Mor. L-am întâlnit pe unul. Îl omorâm. Gata. O grenadă. Hai să vedem. Punem cinta și încercăm să Mă, nu, mă moară. Daci. Îmi ia rău el. Nu mai uite. Da, și la mine să strângem 50 de like. Da. Pe clip. Da, nu să vă și abonați. Abonați-vă că... Că Că el încă nu merită. Eu deja am făcut niște clipuri, eu n-am făcut încă. Nu contește. Eu am făcut mai multe clipuri ca el, așa Am mai că- dat un kill. Așa că el nu merită nimic. Ia uite-l. L-am învins și era pro. Ne punem sniperul. Și îl căutăm pe ăla care ne-a omorât atunci. Mamă, dar e facem ceva revenge. lag. E ceva lag aici. Nu știu, că și eu. Bun. Eu fac și acum, dar jocul ăsta îi awesome. Așa. Băi, awesome, mă. Când ești la început e așa. Mamă, Nu ce m-am- kill i-am dat și ăla venea să mă atace cu toporul. Dar și el m-a omorât. Sunt curios când va fi mai târziu. Să tragem pe geam. Bum! Șacalaca. Ce l-am Deocamdată nu mi-am luat skin, că nu-mi plac astea care sunt acum. O să aștept să primesc unul din cadou. Nici mie nu-mi place de tine. Uitați, vedeți cum se face? Așa să sniperiți și la CSGO. Cum mă fac? Ai de Opa. capul meu, ce lag. Am lag. Am nevoie de sniper. Așa mai zic de asta. Opa. Uite, uite un hacker. Așa o să câștigăm. Omorând. Mai avem câteva secunde, să nu murim în ultima secundă. Morim în a treia secundă, dar mai bine zis. Hai că reușesc. M-am omorât și am dat și la cap și am făcut și double kill. Așa se joacă Să acest veniți la joc. mine pe canal. Mai mult să-l vizitați pe al meu, nu pe al lui. Nu. Gata, a trecut timpul, nu o să mai jucăm pe Deathmatch. O să mă duc la Pegas. Dar cine a zis că ai făcut cu timp? Păi, vreau să ies. Dar eram obligat să joc pe aia. Dar pune și un facecam în următorul episod. O să pun. Paoleu. Te-aș face de rușine cu facecam-ul. Hai că ne ducem la Pegas. Mă rup ăștia. Păi arunc o grenadă. Aruncați o privire pe la mine. Nico aruncă o privire pe la mine.
pe canal. Să vadă și ei ce canal frumos am. Stați că nu-l găsesc. Unde e? Pegasul. Stați puțin. Pegasul. Infinitului. Infinitului. Ca să-i dau join. Dar eu n-am chef să mi se de join. Nu, nu. Gata. Jucăm pe Toy Factory. O mapă de Crăciun, chiar dacă acum suntem în vară. În vacanță. Să-i nebun, să-i handicapat. Orgă de vecirii. Hopa, eu sunt adversar cu Pegas. De așa. Fiindcă așa am Vezi că animerit. ai un hacker. Ui, poate să nu se ia. We are the champion. Tu, campion. Aoleu. Uite câte kill-uri am dat. O să-l omorâm pe Pegas. Orice ar fi. Cât grei viața. Și l-am omorât pe Pegas. German. German de săi. Bă. Da, știi că noi câștigăm, da? Da, Uite pe mine. lasă că imediat câștigăm noi. Imediat va egalăm. Tema de saver. Bum. M-a luat pe la spate. Că sunt la hoț. Trebuie să-mi echipez și eu shotgun-ul ăla. Vreau și eu shotgun-ul. Eu la 12 minute o să închid filmarea. De ce? Au trecut numai 7 minute la mine. Hai la I 4. know, I know. Hai la 13 minute. Eu vreau să doar tema de saver. Hehe. Bam! Bum! Bum! Damn. Mi-a furat kill-ul ăla. Și urăsc hackerii. Aici nu mai suntem cu hackeri. Ăsta e. Uite, frate. Păi, da. Te-a făcut cu minigun. Păi, da. Știi care-i faza? M-a luat pe la spate. Că altfel nu știe să mă învingă decât pe la spate. Uite, mă, pe ăsta ce... Ăla-i tati. Să vedeți cum o să-l înving pe Pegas. Dacă mă găsești, am ceva, dar nu e deloc. Da, el mă crede orice fraier. Știu că ești frate. Băi, nu te uita la mine. Nu mă uit la nimeni. Eu încerc să te găsesc. Aoleu, e doi ecran. Nu-mi place situația. Nu, da? Ia uite-l. Uite pe ăștia. Aha! Da, bine că e 3 la 3. Ia că vine și la mine. Nu, Și i-am dat kill cu sniperul. Hai mă, Cristi, cu capa. Astea sunt mulți. Gata, o să joc cu bazuca asta. Cu bazuca. Bun. Unde este Pegasul? Să-l omor mai repede. Uite-l. Bun. Bum! da, da. Uite-l și cu Iron Strike. Uite-l și cu Pegas. Uite-l ce lagam. Hai că o să reușim să-l învingem. Altul. Așa. Uite-l pe Pegas acolo sus. Bum! Bum!
să-l omorâm pe Cristi. Gata. S-a dus Cristi. Nu câștigați. Mor tipul cu shuriken. M-a luat pe la spate Iron Striker-ul. O să mă duc cu flăcări. Hai, Iron Striker. Iau-te pe puding. Ha! Bam! Și bam! Și bam! Și bum! L-am omorât. Iau-te și pe puding. O să mor aici. Iau-te și pe Pegas. Da. Uite. Sunt în spatele tău. Și l-am omorât pe Pegas. Defeat. Ai făcut defeat. O să mai deschidem un chest la final. Da, la final, dacă... Dacă... Da, vreau și acum să deschid un chest. Să primesc un skin măcar. Să joc cu primul skin. Nașpa. Da, și tu joci. Deci nu-ți fă atâtea probleme. Și am nimerit bani. Surprise. A, uite, am Ce-ai primit. nimerit? Am request. Bani. Ți-ai plătit din diamante, nu? Da, 3. Aveam 24. Ai de lagul meu. Am intrat înapoi la Pegas. Nu-ți dau voi. Nu vă faceți griji că Pegasul nu-i mai bun ca mine. Am lag. Nu pot să joc așa. Mereu zice de-astea, dar nu vă faceți griji că acum sunt cu Pegasul în echipă. Don't. Nu. Și o să-l ajut foarte mult. Mă duc să-i omor pe cei care îl atacă pe Pegas. Eu sunt pe brad. Te apăr eu Pegas. Super. Am omorât eu pe ăla care te ataca. Unde mă? Uite pe Maris Destroyer. Eu la minutul 14 o să minti. Tipul cam lag. Și l-am omorât pe ăla. Care Nu ai omorât pe mine. Da, da. Fiți atenți cum îi omor pe aia doi de sus. Cu o grenadă. Pe unul l-am omorât. Da. Mă bat cu unul care are minigun. Care ăla e hacker. Ia uite-l pe Max Destroyer. Destruction. Destroyer. Distraction. Destroyer. Este. Se pare că numai eu mai țin echipa în formă. Da, da. Ia uite aici cum o să-l omor pe The Devil Master. Gata. Mă, Max ăla. Ce-am vrea să-l strâng de jet. În real? Nu joc. Eu închid. O să închid și eu filmarea imediat după ce deschid un chest. Sau nu-l mai deschid. O închid acum. Acum mă duc. Pa, pa!